Aston Martin București ne-a invitat să vedem noul Aston Martin Valhalla, o mașină care va ajunge pe străzi pe la începutul lui 2024. E o ocazie unică. Aston Martin este o companie mică, dar într-o continuă expansiune. Avem Vantage, avem DB11, avem DB Superleggera, avem DBX, avem Valkyrie, Hypercar-ul, Megacar-ul, că ăsta e Hypercar, Megacar-ul de 1000 de cai putere și 3 milioane de euro și Valhalla, care este fratele său mai mic, undeva între 800 de mii și 1 milion de euro, cam atât va costa, aproape de 1000 de cai putere și care dorește să fie cea mai rapidă mașină pe Nürburgring, 6 minute și 30 de secunde. Au concurență mare din partea lui AMG One. Și apropo de AMG, mașina asta are motor AMG. Nu mai lungim, mașini cu Luci Popa începe! Dar înainte de toate avem giveaway de la sponsorul de astăzi. Deci, ca să pot să fac aceste clipuri fără să fiu plătit de către producători, canalul are nevoie de sponsori. Și o dată pe săptămână sponsorul canalului este Car Vertical. Car Vertical este o platformă prin care tu poți vedea un raport după seria de șasiu a mașinii pe care vrei să o cumperi. Raportul îți poate arăta dacă a fost lovită, furată, inundată, mătrășită la kilometri sau dacă s-a ascultat malinenia sau chiar dacă a fost taxi și vezi dacă mai vrei să o mai cumperi sau nu. Evident, trebuie să duci mașina și la un mecanic. Dar Car Vertical vă dă vouă o roată care este de fapt o trusă de scule, foarte șmecheră. Mi-am luat și eu una. E chiar super utilă. Da? Tot ce trebuie să faceți ca să intrați în concurs este să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa și să spuneți ce părere aveți despre Car Vertical. Bună sau rea. Câștigătorul va fi ales aleatoriu, deci puteți să câștigați chiar dacă aveți o părere negativă. Și da, Car Vertical nu e Dumnezeu pe pământ, nu le știe pe toate, dar poate fi o unealtă utilă în cumpărarea unei mașini rulate. În primul și în primul rând, acesta este designul final. Mașina este un prototip, deci nu avem voie să-l conducem, evident. Este un prototip, dar asta este designul final. Așa arată mașina, așa o vor primi clienții. Mașina se poate comanda deja undeva de la 800.000 de euro și este absolut incredibilă. Mult mai lată și mult mai joasă decât ai crede. De fapt, hai să vedem că mașina nu are specificații finale lansate, așa că noi putem să măsurăm mașina asta pentru prima dată. Chiar sunt curios cât de înaltă e și cât de joasă e. Gata, am măsurat-o. Și are 4,4 m lungime, deci undeva cât o Honda Civic. Are 2,03 m lățime, deci e foarte lată, undeva Lamborghini Aventador, Ford Ranger Raptor. Are 1,10 m înălțime. E incredibil de scundă. Și garda la sol este de 10 cm. Practic, mașina măsoară 1 metru, dacă ar fi să o lași pe caroserie. Deci toată caroseria măsoară 1 metru înălțime, restul e garda la sol. Deci 4,4 m, 2,03 m, 1 metru și 10 cm garda la sol. E într-adevăr ceva special. Cam așa arată din față. Avem dita mai splitterul. Avem și radar pentru frânare automată, tempomat adaptiv, mașina va avea și camere 360 de grade, grila Aston Martin puțin schimbată față de conceptul Valhalla, asta fiind versiunea de producție. Avem evident grila tradițională Aston Martin. Mașina e foarte joasă. Hai să vedem cât de joasă e. Emblema Aston Martin aici, de fapt botul mașinii e sub genunchiul meu. Eu sunt o persoană foarte scundă. Dacă eu mă pun în genunchi, tot mai am o mână și ceva până la cameră. Deci e foarte joasă și evident emblema Aston Martin. Ce se întâmplă pe aici? Mașina are aerodinamică pe sub mașină, însă pe aici prin grilă vine aerul, traversează aceste canale și vine frumos sus, vine aici și intră aici la roof scoop. Aici intră în motor, e admisie, iar aici vine aerul pentru răcirea frânelor. Iar aici avem răcire pentru motor. Dar despre motor o să vorbim puțin mai târziu. Da, înăuntru avem două radiatoare, două ventilatoare de fapt, și dacă ești la volan, și o să intrăm și la volan să vedem cum e, poți vedea roțile. Ia uite-le. Poți vedea roțile, exact ca la o mașină de Formula 1. Poziția la volan este absolut incredibilă la mașina asta. O să vedeți
când deschidem ușa. Hai să continuăm cu farurile. Farurile sunt full LED, probabil adaptive și evident respectă tradiționala formă Aston Martin. Îmi place că pasajele roților sunt ridicate, similare cu ceea ce vezi pe unele modele Porsche, dar aici ține totul de aerodinamică. Mașina are ca inspirație, pentru că o parte din echipa care a lucrat la mașina asta și care lucrează în continuare, este o parte din echipa care a lucrat și la Ferrari. Tot legat de aerodinamică, avem așa. Aerul turbulent vine pe aici, este canalizat frumos și vine pe la difuzor. Despre difuzor o să vă mai vorbim cât de curând, dar peste tot avem canale aerodinamice. Mașina dezvoltă 600 de kilograme de forță de apăsare la 250 de km pe oră și cu cât crești în viteză, cu atât dezvoltă mai multă forță de apăsare. Mașina va avea o viteză maximă undeva la 350 de km pe oră. Și apropo de mers mai tare, cu cât mergi mai tare, asta e un ram air intake, cu cât mergi mai tare, cu atât motorul dezvoltă mai multă putere. Bun, hai să vorbim despre roți acum. 20 pe față, 21 de inci pe spate, 295 pe 30 pe 20 pe față anvelopele, 325 pe 30 pe 21 pe spate, anvelope Michelin Pilot Sport Cup 2 dezvoltate special pentru mașina asta, jantele sunt center locked, adică au prezon central, frânele se numesc Matrix ceramice pentru că sunt ceramice și Matrix pentru că sunt brake-by-wire, adică nu ai legătură mecanică între pedală și sistemul de frânare, totul se întâmplă electronic. Suspensia față este push rod ca la mașinile de Formula 1, suspensia spate este multilink, acolo e și motorul și toată suspensia este adaptivă și este construită de Multimatic, adică canadienii care au construit și Ford GT, noul Ford GT. Și evident vei avea și lift kit dacă dorești așa ceva. Fiind un prototip, mașina nu are ștergătoare. Asta nu înseamnă că modelul de serie nu va avea ștergător, va avea, dar designul final nu este încă stabilit. Tot șasiul este din carbon, o să vedem la interior cum au făcut ei șasiul ăsta, monococa asta din carbon, seamănă cu Bugatti Chiron la interior, o să vă arăt ce înseamnă asta, dar poziția nu este ca la Bugatti Chiron. Asta este capota care se va putea deschide să vezi motorul dacă vrei așa ceva, însă nu știm încă, dacă nu avem voie să-l deschidem, nu știm încă cum va arăta motorul și cât vei putea vedea din el. Evacuarea este în sus pentru aerodinamică, emblema Aston Martin aici, să sperăm că nu se topește, și avem acest eleron din fibră de carbon cu acționare hidraulică. El produce mai multă forță de apăsare pe măsură ce se ridică și nu își schimbă unghiul de atac. Și totodată nici nu produce turbulențe aerodinamice, dar nici rezistență aerodinamică. Deci el este hidraulic, se ridică și fără să schimbe unghiul de atac. Totodată, el are și rol de frână aerodinamică atunci când ai nevoie de așa ceva. Și dacă toți suntem la interior, hai să vedem așa. Stopurile, care sunt foarte mișto, ele au fost selectate să aibă model 3D, cum este la Aston Martin Vulcan. Însă ele au fost mărite față de prototip, pentru că la prototip ele erau ceva mai înguste. Hai să vorbim un pic despre ce motorizare oferă mașina. Conceptul, când a apărut prin 2019, avea un V6 de producție proprie, însă din cauza omologării care durează foarte mult, s-a ales să folosească un motor AMG. Aston Martin oricum lucrează cu AMG atât pe mașinile de serie cât și în Formula 1, așa că n-au văzut care ar fi problema și evident nu s-a folosit V12 la aspirat de la Valkyrie. Acum, V8 4 litri flat plane crank, motorul de pe AMG GT Black Series. Doar că, evident, are altă răcire și mai țineți minte când vă spuneam eu că răcirea din lateral de la roof scoop este pentru frâne. Nu este pentru roof scoop, este pentru compartimentul motor și evacuare și turbine. Pentru că, spre deosebire de AMG Black Series, aici răcirea la turbine se face cu aer, nu se face cu apă. Deci, motorul are și alt ECU și altă calibrare, altă răcire. 812 cai putere doar din motorul V8 amplasat median. Acum, avem o baterie pentru că mașina este o plug-in hybrid. Baterie care poate descărca până la 150 de kW și să-i ofere o autonomie de vreo 20 de km. 150 de kW înseamnă 204 cai. 812 cai putere din motorul termic, 204 cai din motorul electric. Ar veni 1016 dacă ar fi să adune aritmetic, dar cei de la Aston au zis că dezvoltă undeva la
1012 cai putere adunat, dacă este să o luăm așa. 1012 cai putere, 1000 Nm, cutie automată, dublu ambreiaj de la Graziano, dublu ambreiaj care poate avea cuplate în același timp o treaptă termică și o treaptă electrică. Două motoare electrice, unul față, unul spate, împreună sau separat, pentru că poți avea toată puterea sau toți cei 204 cai putere electrici pe puntea spate sau poți avea puterea puțin împărțită între cele două punți. Tracțiune integrală, astfel și suta în 2,5 secunde, 350 de km la oră viteză maximă. Viteza maximă este atât de mică pentru puterea atât de mare din două motive. 1. Forța de apăsare foarte mare pe care o dezvoltă mașina, care aduce după sine rezistență la înaintare, iar rezistența la înaintare se mulțește la pătrat pe măsură ce crești viteza. Și 2. Viteza maximă este dată de motorul termic, încă nu se adună puterile astfel încât la viteză mare de peste 300 de km pe oră să folosești și puterea motoarelor electrice, pentru că ar consuma prea mult, s-ar descărca prea repede, nu ai avea timp să recuperezi suficientă energie astfel încât motorul să mai împingă și la viteza aia. Și hai să vă mai arăt un lucru înainte să mergem la interior. Al treilea stop de frână este acolo, ceea ce înseamnă că nu vei putea să mergi niciodată cu capota deschisă și nu știu dacă frâna aerodinamică îți va lua vreodată din vizibilitate. Nu cred. Hai să deschidem și ușa, care nu are un amortizor de serie, cum s-ar spune, amortizorul care va fi făcut. Așa intri în mașină, se vede monococa de fibră de carbon, se vede practic că mașina ar fi mai îngustă, doar că restul mașinii este făcut pentru aerodinamică. Ușile se numesc dihedral doors, sunt similare cu ceea ce oferă Koenigsegg, nu mai sunt swan hinge doors, deși și ele se ridică așa în sus și putem să intrăm ușor în mașină pentru că avem ușile tăiate exact ca la Ford GT. Da, ca la Ford GT. Totul fibră de carbon, hand-built in England, toată mașina va fi asamblată manual, evident. Fibra de carbon va fi făcută la mașinării care fac acest lucru, la cuptoare care coc fibra de carbon. Și cam așa arată mașina. Hai să o arătăm și cu ea cu ușile deschise. Cam așa ar arăta. Deci nu știu cum se vede, doar că mașina pare să aibă 1 metru cu ușa închisă și 2 metri cu ușa deschisă, pentru că e mult mai înaltă decât ai aștepta. Ceea ce înseamnă că dacă nu vei parca mașina asta într-un spațiu liber, atunci probabil vei avea niște probleme. Dar aia, dacă vrei să ai mașină de Formula 1 pentru stradă, faci și tu niște sacrificii. Hai, luăm loc la interior. Cam așa arată pedalierul unui prototip. Accelerație, frână și loc de odihnă picior, pentru că evident nu avem a treia pedală, nu avem ambreiaj. Scaunul este fix, se mișcă spătarul, se mișcă și pedalierul, se mișcă și coloana. Cam atât poți să reglezi. În funcție de statura șoferului, mașina va avea scaune S, XS, M, L, XL și așa mai departe. Și vor fi concepute pe fizicul norocosului proprietar. Exemplarul nostru are niște neoane puse așa pentru efect, pentru prezentare, într-un verde ceva mai deschis decât British Racing Green-ul tradițional Aston Martin. Scaunele sunt albastre, cusăturile sunt albastre, scaunele sunt din Alcantara și observăm monococa de fibră de carbon exact în stilul lui Bugatti Chiron. Iar în spate avem spații de depozitare. Centurile de siguranță se află aici și probabil că vei putea alege și centuri de siguranță în 6 puncte, așa cum poți și la alte modele Aston Martin și Ferrari, spre exemplu. Și cam așa arată interiorul. Ecranele nu se aprind momentan și tot ce vedeți aici este încă în stadiul de prototip. Da? Inclusiv butoanele, ecranele, tot nu avem voie să arătăm. Însă interiorul a fost dezvăluit pentru prima dată de curând. Nu multă lume a avut acces la interiorul lui Valhalla. Ce putem să arătăm așa pe scurt? Avem un tablou de bord digital acolo, un sistem de infotainment acolo. Nu mai avem elemente luate de la Mercedes, spre deosebire de altele. Avem padele metalice, Alcantara, carbon și elemente verzi, așa, Aston Martin. Aici vom avea niște butonașe în ecrane, aici niște comenzi rotative, acolo vom avea un spațiu de depozitare sau probabil wireless charging, aici spațiu de depozitare, buton de start și transmisia. Oglinda centrală este camera, avem camere în oglinzi pentru sistemul de camere 360 de grade și cel mai interesant lucru la mașina asta
este poziția la volan care este preluată de la mașinile de curse. Ce înseamnă acest lucru? Păi hai să întoarcem camera. Înseamnă că dacă eu aș fi mai înalt și aș ajunge la pedale, ar trebui să stau așa, da? Uite așa. Așa ar trebui să stau, cu genunchii mai sus decât șoldul, exact ca la un model de curse. Și să conduc așa. Așa. Deci, o poziție de competiție, cu adevărat. Evident, dacă mașina asta ar fi făcută pentru dimensiunile mele, pedalierul ar veni un pic mai în față, spătarul ar veni și el un pic mai în față, însă mașina a fost pregătită pentru a fi prezentată. În ce sens prezentată? Să fie prezentată clienților, să aibă toți loc să se suie. Deci acestea sunt cele mai late scaune pe care le poți avea. Scaunul dat cel mai în spate, pedalierul dat cel mai în față și așa mai departe. Și probabil și volanul e dat destul de în spate. Și din ce am văzut, e destul de greu să te urci în mașină și să cobori din ea. Rapid de tot, mai avem guri de ventilație și acolo și în ușă. Design așa de cockpit de fighter jet. Parbrizul este foarte înclinat și abia aștept să vină mașina în 2024. Ce-i drept, mașina este încă un prototip, așa că trebuie să așteptăm versiunea finală. Însă, mulțumim Aston Martin. Nu știu dacă am dat toate detaliile. Ce v-am spus așa din minte. Nu mi-am făcut un scenariu pentru filmarea de astăzi. Pur și simplu am zis ce mi-a trecut prin cap. Hai să vă arătăm un pic ușile. Da. Mânerul se va afla aici de deschidere și ai aici ceva spațiu de depozitare. Nu știu dacă e chiar spațiu de depozitare sau un loc unde să-ți ții mâna. Dar avem și o cotieră acolo, totul din Alcantara. Sincer, interiorul ăsta îmi aduce aminte cel mai mult de Bugatti Veyron. Din toate mașinile în care am stat, mi-aduce aminte mai mult de Veyron decât de la Ferrari. Deși seamănă și un pic cu la Ferrari, dar mai mult de Veyron îmi aduce aminte. Pentru că îmbină și un pic de lux, dar și sportivitate. Pentru că în Ferrari e doar sportivitate la greu, competiție la greu. Deci cam asta este. Sunt curios dacă va bate recordul la Nürburgring 6 minute 30. Atâta din partea mea. Mulțumesc că vă uitați la mine, mulțumesc că vă uitați la canal. Dacă vă place clipul, dați un like, dacă vă place contentul, dați un subscribe. Nu uitați de mașini la cheie, în descriere aveți o grămadă de linkuri, inclusiv grupul de Telegram cu abonații, pe care sunt și eu, evident. Până data viitoare, mulțumim, Aston Martin București. V-am pupat, Mașini cu Luci Popa se încheie.